Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce vă tentez astăzi. Cu cel mai cremos pate de ficat de casă, Labor, mayo, și uite ce culoare faină rozalie are. Asta se mănâncă la noi, uite așa, pe pită, cu ceapă roșie. L-am adus de la fum, bineînțeles că se și afumă, deja începe să se usuce, poate fi păstrat în cămară, dar poate fi și congelat. Și ca să obțineți o textură atât de fină, care poate concura cu orice pastetă franțuzească, trebuie să țineți cont de niște principii. Noi, replicând aici rețeta noastră veche de familie de peste 150 de ani, știm exact că se pune doar ficat, în el trebuie carne mai grasă și slănină, ceapă călită și mai multe condimente. Haideți să vedem împreună cum am făcut această delicatesă. Dragilor, o să vă arăt aici ingredientele, partea de carne, mă refer și organe, din care facem 3 chestii, și anume tobă, pate de ficat, Labor sau maioș, da? Și caltaboș, care se poate face cu sau fără orez. Ele toate, de obicei, aceste 3 preparate tradiționale se fac deodată, pentru că organele și bucățile de carne, slănină, cap de porc și așa mai departe se fierb într-un cazan mare, în apă, nici măcar sare nu se pune. Și de acolo o să vedem cum scoatem pe rând și le vom grupa pe categorii. O să vedem după fierbere care sunt organele pentru tobă, care sunt pentru maioș, adică din limba maghiară vine de la mai, înseamnă ficat, Labor în limba germană înseamnă ficat, deci produsul e clar venit austro-ungar, și caltaboș sau hurcă, în Maramureș din maghiare zice hurcă. Și atunci avem așa, cap de porc, da? O jumătate de cap de porc cu ureche, cu rât. Eu de pe acum știu că urechea o să o pun la tobă de casă în stil ardelenesc. Râtul și partea asta mai grasă, obraz, care e cu mușchi foarte fain, și fruntea, ăstea pot să meargă la caltaboș. Avem aici gușa aia senzațională, noi avem deja rețeta, o să vă las link, de gușă fiartă și pe urmă crestată, unsă cu usturoi și cu păprică. Pe urmă, picioare de porc, da? Piciorușele, așa zice și Adidas. Bine curățate peste tot, răzuite, pârlite. O să vă arăt că acum am văzut că aici porcul mai are niște păr și o să vă arăt cum fac la aragaz și cum îl curăț. Da? Deci avem piciorușe, inimi, cam 2 inimi de porc, limbi, cam 6 limbi. Unde merge limba? La tobă. Asta e singura care se prefierbe separat pentru a ieși mucozitățile, care e glande salivare, nu? Așa, din asta o să iasă mucozități, o să o fierb în oală sub presiune ca să scap mai repede de membrana asta, da? O să vedeți că o fierb cam 40 de minute la oală sub presiune, o jupoi și de-abia după aia intră și ea în cazan lângă celelalte. Aici sunt inimile, ficat, da? De porc, pe care va trebui să-l curăț foarte bine de toată partea asta fibroasă, da? Asta nu se pune, o să vă arăt imediat. Am trecut aici de rinichi, i-am și crăpat pe mulți și i-am pus deja în apă. O să vă arăt cum fac rinichiul, cum se despică, cum se scot părțile fibroase din el și cum se țin în apă. Dacă miroase a urină, se pune un pic de oțet în apă sau zeamă de lămâie. Ăsta eu cred că au fost purcei foarte mici pentru că nu mirosa nimica. E foarte fraged rinichiul. Și aici am zona așa numită cu carne de lucru, da? Cam asta e, carne de lucru. Carne mai grasă de lucru, care e deja Kaiser, cum ar fi, vedeți că e cu stratificări, dar și slănină moale din asta. Asta e slănină care intră și ea la Labor și la caltaboș. Ea va fierbe împreună cu celelalte, dar nu punem niciodată bucăți de slănină în tobă, exact cum nu se pune ficat la tobă. Acum, tot ce e aici va fi curățat încă o dată exemplar. O să vă arăt cum curăț partea asta de la porc, tranșat în bucăți mai mici și pus în apă rece ca să stea un pic, mai ales capul porcului, că mai are salivă și altele. O să le pun într-un vailing, cum se zice la noi, într-o troacă cu apă rece. Ingrediente pentru rețeta de Labor de casă, maioș Laborwurst, pate de ficat în stil ardelenesc. Eu aici o să fac jumătate de porție, dar vă las exact ingredientele de pe site. 3 kg de ficat crud, 3 kg de slănină crudă, poate fi și așa împănată, tip Kaiser, 1 kg de carne de porc mai grasă, uite cum avem aici, 800 de grame de ceapă tocată, o să vă arăt imediat. Aici am pregătit mai multă pentru că facem și caltaboș, da? Deci e pregătită ceapa
care va fi tocată și călită în 200 de grame de untură de porc. Trebuie să avem untură la borcan. Nu se face cu ulei în mod normal, dar dacă nu aveți untură o să folosiți ulei. 200 de grame. Condimente pentru Leber. 70 de grame de sare, specială pentru murături, aia grunjoasă. 30 de grame de piper negru, proaspăt măcinat. Nu lucrăm cu plicuri cu el gata măcinat, o să-l măcinăm noi, o să vă arăt când fac condimentarea. Și un pic de nucșoară rasă, echivalentul cam a jumătate de nucșoară, rasă fin. Alții în zona asta, cum suntem noi la Arad, pe granița cu Ungaria, pun măghiran, maiorană. Noi punem măghiran la caltaboș, dar nu la Leber. Și bineînțeles ne mai trebuie mațe subțiri de porc, o să vi le arăt și pe alea, sau mațe crețe, mai groase, dar noi Leberul în maț ca de cârnați îl umplem. Uite, de exemplu aici avem păr mult, da? Și atunci mergem la flacără, uite cum arde, că se și vede, că flacăra e exact ce e în plus. Și se face negru, tot ce e ars. Așa, uite, și unde am pârlit, luăm cu cuțitul și răzuim și mergem și spălăm totul foarte bine, bineînțeles. Și asta facem așa și simțim cu mâna unde mai este, uite aici, că îl și văd. Trebuie în primul rând să-i tai eu jos urechea, că asta mă încurc acum aici. Aici e o linie întreagă de păr, și acum ne băgăm cu ea deasupra flăcării ca să facă flamă, să-l ardă. Uite ce fain, că se și vede. Uite, unde era păr, deja e ars. Răcăim. Și unde a fost păr, acum nu mai e și miros așa de bine a porc pârlit. Uite, e perfect neted. Deci aici simt eu la mână că îi chit că nu se vede, dar mă pârlesc un pic și acolo. Uite așa. Mai facem friptură. Acum mergem cu ele la tranșat, scoat cât pot de pe ele și la pus în apă rece. Acum să vedem de ce cuțit avem nevoie. Ăsta defiletat. Și ăsta e bun, asta o să fie bun pentru tocat ceapă. Și ce ne mai trebuie? Și ăsta e un cuțit bun, așa, general. Ăla nu ne trebuie acum. Am decupat foarte frumos. Ce asta în formă triunghiulară? Bărbia, gușa porcului. Uite ce fain e și cu un pic de carne. Asta nu prea a avut grăsime multă. Și pe asta o să și las așa bucată întreagă, pun aici în apă. Am tăiat urechea porcului, e foarte bine curățată, asta va merge tot în cazan, dar va intra la tobă. Și aici nu mai fac eu fix nimica, că mi-e mai simplu să îl curăț de carne după fierbere. Dar, uite, creier nu mai are. Trebuie să stea un pic în apă ca să iasă mucozitățile. Nu scoatem sânge din carne, ci mucozitățile, că porcul are rât și glande salivare și ăstea elimină mucozități. Aici bucată tăiată pur și simplu punem și pe ea. Ciolănelele, așa cum îți le-am verificat, scurate, faine, le pun și pe ele un pic să stea în apă rece. După aia o să le scurgem. Uite ce carne faină. Și asta e o gelatină care o să ne lege foarte fain zeama, că zeama aia din cazan va fi comună la toate cele trei mezelurile. Să punem și la tobă, și la caltaboș, și la Leber din ea. Limbile le pun în oală sub presiune, așa cum îs. Astea sunt singurele pe care le fierb separat pentru că au mucozități, da? Au glandele salivare și ies multe lichide din ele. Da? Uite așa cum îs. O să le pun un pic mai multă apă, fără sare, fără nimic și le bag la oala sub presiune 30 de minute. Ele nu o să fie complet făcute, dar o să vedeți că o să le pot curăța ușor de membrană și după aia le trecem alături de celelalte și aruncăm apa asta. Uite inima, ăsta e un mușchi tare și o să vedeți cum o să o tratăm, pentru că inima cu cărneturile celelalte vor fierbe deodată, dar ficatul și rinichii se pun în ultimele 10 minute. De aici mai putem scoate dacă sunt chestii foarte fibroase. Cine a făcut anatomie știe ce e aici, că pornesc sau se întorc vasele, vena cavă, aortă, pulmonară. Acestea sunt cam tari, da? E curată, e faină. Punem aici în apă lângă cealaltă. Și acum din nou tăiem. Să țineți bine de cuțit, da? Așa se ține cuțitul. Nu așa, nu așa. Dacă se poate de lamă, ca să poți conduce. Tăieturile întotdeauna nu tragem spre noi, nu tăiem așa, spre exterior. Da?
ca să nu ne rănim, ceea ce eu am făcut, dar am făcut dintr-o prostie, că m-am agățat într-un os al capului și m-am cipit un pic la buricul degetului. Uite așa, avem 2 jumătăți de inimă care ce mai au? Cheaguri, da. Și astea sunt proteine, nu? Asta e o chestie tare, care nici după fierbere nu poate fi mestecată, cum s-ar zice. Și aici la fel. De aici un pic tăiem așa din aproape în aproape, dar nu mult, că nu aruncăm aiurea, grăsimea ne trebuie toată. Numai partea fibroasă. Așa. Asta e foarte bună. Am pus și inimuța. Acum o să vă arăt cum procedăm cu rinichiul. Ei vin deja așa precrăpați. Pe latura asta tăiem rinichiul. Da? Aici arată bine. Se poate scoate de aici așa un pic. Asta nu ne trebuie. Punem aici. Într-adevăr, aici putem folosi cuțitul de filetat ca să ne băgăm unde trebuie. Ce sunt astea? Piramidele lui Malpighi. Mai țineți minte anatomie? Și astea se cam scot că sunt fibroase. Mai n-am tăiat chiar la mijloc, eu o să mai despic o dată să vedeți, vezi? Toată partea asta albă ar trebui scoasă. Și mirosim. Nu mirosea nimic, mirosea proaspăt. E ca la mieluții aia de foarte tineri, de pași din care facem drob. Rar se simte miros de urină. No. Asta nu ne trebuie, că e tare. Și de aici iară ne băgăm și curățăm cât de bine putem, fără să ne tăiem. Nu, aia se pun și asta se pune aici. Și mai clătim o dată, să le schimbăm apa. Apă rece. Așa. Și lăsăm deoparte, separat de restul cărnurilor. Și acum ficatul. Da? De aici, de la ficat, unde avem părțile astea fibroase, unde pleacă ce? Vena portă. Cine a făcut medicină știe. Da? Și așa rămâne bucata mare să lasă ficatul. Și o să vă mai povestesc eu ceva imediat. Nu cumva să-l puneți la fiert, ficatul și rinichiul, deodată cu restul cărnurilor, pentru că îl nenorociți definitiv. El se pune în ultimele 10 minute de fierbere. El va trebui să rămână roz și cu sânge în mijloc, pentru că toate aceste mezeluri se mai fierb odată în intestine după ce le umplem. Da? Și atunci, dacă am ratat ficatul și l-am făcut răsfiert, va fi gri, sfărâmicios, ca o gumă de șters și bun de dat la câini. Deci nu fierbem ficatul în cazan de la început cu tot. Vedeți, mai au nevoie de 2 ore de fierbere, tot ce e în troacă. Iar ficatul 10 minute. La fel și rinichiul. Așa că le ținem la rece după ce le curăț. Mergem așa din aproape în aproape și scoatem părțile fibroase. Că astea nu se pot nici măcina, nici mesteca după aia. Da? Așa aici, așa. Mai băgăm. Și trebuie să rămână ficatul bucată mare și numai în ultimele 10 minute o să-l punem la fiert. Îl punem și pe el într-un pic de apă rece să stea până atunci, să nu se usuce. Acum punem și ficatul, uite așa, bucăți mari, într-un pic de apă rece. El și cu rinichii vor aștepta până fierbe alea 2 ore. Așa că le ținem la rece, nu la căldură sau așa. Bucățile astea mari de slănină, astea numai în 2 le tăiem, ca să nu mi se topească, nu? Și o pun și pe aici. Și ce mai am? Uite așa, carne de lucru, așa cum se pun. Ele vor fierbe, ca să le pot culege după aia, să le pot împărți pe categorii. Da? Asta exact așa cum îi se va pune la fiert. Pe asta pot să tai în 2. Uite ce fain e. Și la fel și pe asta. În 2. Acum, după jumătate de oră ajunge, dacă stau, le putem pune imediat în cazan. No, afară, dacă avem cazan, e fain, no, mai facem într-o oală mare. Afară, în aer liber, în mod tradițional, sunt cazane de 100-200 de litri pe foc de lemne. Aici eu am o oală de 40 de litri, în care am pus apă deja la fiert, fără sare, fără nimic. Nu-i nevoie. Și punem aici bucățile de carne, de slănină,
inimile așa cum au fost scrăpate. Uite că fiind deja, eu am dat avans ca să fiarbă. Picioruțele le pun la fiert în oală sub presiune, dar lichidul de aici se va amesteca cu ăla, că aici o să fie gelatina multă, nu de alta, de aici îmi fierb într-o oră, acolo în 4 ore. Și urechea de porc o pun aici. Și atunci pe rând, uite, sălnina o pun în oala mare, carnea în oala mare. Și când mai găsesc picioruț, pe ăsta îl bag în cuctă. Așa. O să stăm nu știu câte ore. Uite, asta e slana aia faină, gușa. Asta merge în oală, la cazan, cum ar fi. De aici încă un picioruț, încă unul. Inima merge acolo. Și cred că cu picioruțele am terminat. Nu mai am capul de porc, pe care sincer l-aș putea pune și pe ăsta în cuctă, măcar știu de o treabă și o și umplu bine. Și atunci astea le organizez eu mai bine, ca să am loc și de căpățână. Asta e cuctă de 8 litri și ar trebui să-mi intre foarte bine tot în ea. Că nu-mi trebuie mult lichid, că vreau să fie concentrat. Și o să fac eu cumva să bag și ăsta. Vedem imediat. Da, am avut mare noroc că a fost gata fracturat râtul și uite că îl pun așa și așa. Și o să încerc să culc aici capul ca să pot închide. Și sub el, uite, deja am pus aici 2 piciorușe. Acum în jurul și pe sub el bag restul ca să pot cât mai bine să introduc tot să-mi fiarbă aici. De urechea eu bag acolo de desubt. Totul să pot închide capacul. Chiar dacă e peste el, că nu se pun foarte mult lichid, că mă interesează să fie... perfect. Mai pun apă rece, nu chiar până sus, că el se creează abur acolo și ele vor fierbe oricum. I-am pus apă, cam la 2 degete sub. Acum pot să închid. Pun pe foc. În momentul în care fâsâie, depinde ce model de cuct aveți sau vă arată semnul roșu, de-abia de atunci cronometrăm o oră. După o oră oprim focul și lăsăm în pace, exact ca la piftie, vă las link-ul, că așa am făcut și piftia, răciturile, tot în cucta asta. După ce s-a terminat prima oră, oprim focul, dar nu deschidem cucta, o lăsăm încă jumătate de oră cel puțin, pentru că ea încă funcționează sub presiune trasă deoparte și după aia o depresurizăm. Tot ce e în ea, mutăm după aia în cazan dincolo, că aici e zama cu gelatina. Merem la foc cu ea. La cel mai mic foc posibil, minimum, ăsta trebuie să fiarbă aici cam 2 ore, deci de-abia să bolborosească. Și mai amestecăm în apă simplă, nu au absolut nimic, nici sare, nici condimente. Uite. Și pe urmă le mai întoarcem ca să meargă bucățile de la fundul cazanului să vină sus și tot așa. Până se înmoaie și se fac bine de tot, o să vă arăt eu cum le testăm. Asta trebuie să fiarbă. Între timp, în cele 2 oale sub presiune, la multicooker am fiert limba 30 de minute. Am depresurizat-o, deja am început primele limbi să le curăț, mai am una. Vezi, e fierbinte, ies abur din ea. Asta așa trebuie să fie, ca să o putem curăța bine de piele. Da? Asta iese foarte frumos, membrana asta groasă. O ajutăm, uite așa, ușor, cu vârful cuțitului și imediat iese tot. Deci aici să o răzuim ușor. E moale deja și fierbinte. Dacă o lăsăm să se răcească, nu mai curățăm de pielea asta albă, că se întărește înapoi. Uite, și aici pe laterale. Frumos. Zeama aia nu o folosim de la limbă. E singura zeamă ce nu ne trebuie aici. Acum la țară se puneau și limbile la fiert în cazanul mare, dar mai dacă pot să le fac așa, de ce nu? Și gata. Curată și faină. Să le papă căței. Și acum o să mă spăl pe mâini. Și aici ai oala sub presiune numărul 2, în care am făcut picioruțele. Ce faines! Picioarele de porc. Uite. Și astea sunt faine, dar de aici mai trebuie să meargă să stea și dincolo. Și o să strecor toată zeama asta în care o fier, că asta e aia cu gelatină și o punem în cazanul cel mare. Dar înainte de a face manopera asta, o să pun la fiert în cazan ficatul și rinichii. Hai să mergem acolo. Hai. Ce minunăție! Am o fiert aici tot. Și acum o să-i pun ficatul, bucăți mari, care au stat în apă, l-am scurs. Și-a schimbat culoarea stând în apă rece.
rinichii și o să și scot ficatul imediat și o să vă arăt pe farfurie cum trebuie să fie. Pe urmă punem aici și picioruțele alea de porc după ce scot ficatul. Rinichiul poate să mai rămână acolo, că ăsta nu e chiar așa sensibilos. Acum la foc mic de tot, să se poșeze aici, se opărește pur și simplu în zeama asta caldă. Uite ce fain este. Ciolănelele și piciorușele, uite, se dezintegrează. Mai trebuie să las un pic la răcorit ca să le pot da jos carnea de pe ele. Și o să scoatem imediat și căpățâna de porc, de care o să iasă bucăți acum. De râtul și falca. Ai, bucata asta e senzațională, asta e bucata măcelarului, obrazul de porc. Uite aici acum e. Deci asta e, nici nu o băgăm, asta o mâncăm noi acum. Obrăjorul porcului. Și încă un picior fain fiert. Și urechea trebuie să fie, uite-o. Na, asta merge la tobă. Și mai avem ceva, mai avem. Asta un pic le lasă să răcorească, că nici nu, cum zicea străbunicul, nu te poți apuca de către ele, adică nu poți pune mâna pe ele. Zama asta faină cu gelatină și trag o strecurare și o bag în cazanul mare, că asta va lega toba, va lega caltaboșul. Și acum turnăm asta cu gelatină de la picioruțe prin strecurătoare în cazanul mare. Așa. Asta va fi degresată zeama, nu punem așa în tobă și nici în caltaboș. Dar acum trebuie să așteptăm să se facă ficatul și rinichii. Uite, nu trebuie să vezi că fierbe, pur și simplu așa să se poșeze în lichid fierbinte. Scoatem ficatul de aici. L-am și crespat să văd în ce stare-i. Și bucățile astea de rinichi care plutesc, le scoatem, că sunt deja făcute, peste tot ficat. O să vă arăt eu în secțiune imediat ce înseamnă un ficat fiert corect pentru mezeluri. Și se simte că încă e moale, uite, e elastic, nu e cărămidă prea fiartă. Și acum stingem și focul. Și o să scoatem tot ce e aici. Și o să împărțim pe categorii, pe tăvi, ca să știm care sunt organele fierte și picioruțele și alea ce merg la caltaboș, ce merge la leber și ce rămâne pentru tobă. Uite. Îl vedeți? Cum e? Încă cu sânge în mijloc, așa trebuie să fie. Roz, roșu. În momentul în care ficatul este gri și prea gătit, ăla e terminat, ăla se dă la câini. Nu mai ai ce face cu el. Uite, oriunde îl tai, îi roz. Uite-l aici. Ăsta e ficatul din care se face maioș. Leber. De ce? Pentru că el va mai fi fiert după ce ai pus în maț. Și acum o să scoatem restul ingredientelor. Și aici am pus la călit ceapă cu untură pentru maioș, adică leber sau poate de ficat, și pentru caltaboș. Și asta la foc mic. Ceapa e tăiată mare pentru că va fi trecută prin mașina de tocat. Untură de porc, așa, acum încet se va topi și o să o călim până se înmoaie fain. Și asta o să fie pusă ulterior la mezeluri de casă, o să vă arăt eu. Pot să-i pun și un capac ca să fie înăbușită, că nu vreau să prăjesc, numai să fie moale. Și uite, deja ce fain s-a înmuiat, nu-i prăjit nimic la ea, dar mai trebuie un pic să mai stă, măcar 2-3 minute. La foc mic, sub capac o facem. Ce fain sfârâie, să nu fie numai fiartă. Dar nici caramelizată nu vreau să fac. Așa că în vreo 4-5 minute îi sting focul și o las la răcorit. Tot ce am scos din oală am sortat, încă nu-i dezosat complet, pe preparate. Da? Aici, astea două tăvi vor fi caltaboșii. Ce am aici? Ficat, rinichi, picioruțe de purcel care au gelatină, carne grasă și slănină. Da? Și uite aici. Asta e tot ce am dat jos de pe cap. Și râtul, toate sunt aici.
dezosate. Uite ce faine de pe fața porcului. Astea toate merg la caltaboș. Pe lângă asta o să le punem ceapă călită și orez fiert. Dar o să vă arăt mai încolo. Deci asta e caltaboș. Asta este tava cu ingredientele pentru Leber. Pateul de ficat, da? E ficatul ăsta fiert perfect, care nu-i secătură. Nu ne-am bătut joc de el. Multă slănină și carne fiartă, da? Ficatul nu se pune mai mult de 30% în rețeta asta, pentru că devine înnecăcios amestecul. Așa se face, cu multă slănină. Și o să vedeți că va fi perfect un pate de ficat fin de uns pe pâine. Ultimele două tăvi sunt cele cu ingrediente pentru tobă. Ne-am sortat aici, uite, urechea de porc, fiartă perfect, ciolenelele, 1, 2, picioruțe, 1, 2, 3, 4 am, da? Carne fiartă, am mai pescuit de acolo. Inimile, astea toate vin la tobă. Deci 2 inimi tăiate în 2 fiecare, 4 bucăți de inimă, uite cât de faină. Rinichi, astea merg perfect, iară carne și toate limbile fierte, care au apucat deja să răcească. Asta este categoria tobă. Acum, ăsta e cazanul în care s-o fiert toate. Ce trebuie să fac? Să strecor întâi prin strecurătoare ca să scap de bucățelele astea de aici și să degresez. Are un deget de unsoare, cum se zice, de grăsime pe care nu o folosim. Toată se scoate cu polonicul și se face săpun din ea. Și pe urmă zeama rămasă, care are ea gelatină și așa, pe aia o să o reîncălzim și o să o folosim la fierberea orezului pentru caltaboș, la adăugat câte un polonic, 2 în toate cele 3 compoziții. Ne mai vorbim de tobă, unde chiar turnăm niște zeamă din asta care e ca la piftie, se va închega. Dar până acolo trebuie să o strecurăm și să o degresăm temeinic. Acum trecem la definitivarea rețetei de Leberwurst, de Leber, pate de ficat sau maioș. Avem organele fierte, cum ziceam, ficat, slănină, avem și carne pe aici. Vedeți că ficatul nu e foarte mult, e până în 30-35% față de restul. Ceapă călită în untură, da? Ne-am zis că facem din 400 de grame, aici am și pentru caltaboș. Atunci mai mult punem aici, mai puțin la caltaboș. Ceapa asta îi dă un gust senzațional pateului de ficat. Și acum condimentele pe care le folosesc fiind jumătate de porție sunt 35 de grame de sare grunjoasă, 15 grame de piper, poate fi negru sau cum am aici asortat, piper mozaic pe care îl voi măcina, și o linguriță rasă de nucșoară. Unii pun măghiran. Noi punem măghiran la caltaboș și nucșoară în stilul franțuzesc, că de fapt așa e, la pate. Și ce am mai pregătit? Mațe subțiri pe care le vom pune la spălat, le verificăm, le testăm astea din alea în sare. O să vă arăt că trebuie trecut pateul pentru a obține un pate extra fin de 2 ori prin mașina de tocat. Prima dată ea este echipată cu sita cu găuri mari. Tura 2, prin așa ceva o dăm, da? O să-i schimb cu găurele mici. Și înainte de a putea măcina, totul trebuie să tăiem, da? Să fie bucăți care să-mi încapă fără probleme aici. Și atunci tai așa în fâșii pe care să le pot trece prin mașina de tocat. Uite cât e de fain ficatul. Acum s-a răcit, normal că s-a mai întărit, dar dacă era răsfiert, era jale, acum se putea arunca. Asta e exact cum trebuie. Uite ce rozaliu e încă la mijloc. Uite, ăsta e ficat pentru pate. Și tot așa tăiem și carnea, dacă e cazul asta se poate rupe, dar ficatul trebuie tăiat în felii care să-mi încapă în mașina de tocat. Uite cât e de moale, ca o cremă. Uite cum se desface. Uite, ăsta e ficat fiert 10-12 minute, nici măcar 15 pentru Leber. Nu ne batem joc de el. Și pe aici mai putem tăia așa. Asta se desface la cât e deja de moale și trecem tot prin mașină. Întâi cu sita mare și pe urmă revenim încă o dată cu sita mică.
Am echipat acum cu sita fină mașina de măcinat și o să-i dăm în cotură. Așa, da, asta e pastetă fină. Sunt unii care o dau și prin sită, să știți. Și pe vremuri se dădea. La casele mari se făcea prin sită. Fie extra fin, ca un mus. Mă amestec bine ca să meargă și ceapa și slănina și tot cu ficatul. Am măcinat proaspăt piperul, miroase senzațional. Și acum punem condimentele. Piperul la mozaic, sarea, dar gustăm după aia. Trebuie să fie un pic mai sărat și un pic mai pipărat decât vă așteptați, pentru că se mai estompează în timp și nucșoara, care se potrivește extraordinar la pate. În ăsta chiar nu-i cazul să ne băgăm mâna, că e foarte cremos și se poate amesteca foarte bine cu lingura. Dar cârnați acolo până la coate, trebuie să ne băgăm în castroane. Și acum vă zic un secret. Noi ce facem aici? Un pate tartinabil, ăla care se poate fi întins pe pâine când tai. Deci tai felia, așa scos din maț și întins pe pâine. Ungurii îl numesc kene maioș. Dacă punem din zama de cazan, care cu gelatină, nu-i așa, el devine un pic mai ferm, mai gelatinos, no. Atunci tai felii care rămân așa, au o altă consistență. Acum nu punem nici prea mult, nici prea puțin. Cam 2-3 polonice putem pune. Așa. Și amestecăm. Aia e zeama aia bună în care o fier toate și v-am zis că am degresat-o, deci mai are grăsime, are proteine multe și gust. Și uite ce fain se amestecă. Extraordinar de bine miroase. După ce mai dau câteva ture de amestecat, o să-l gust și o să vă zic dacă mai e cazul să-i pun sare sau piper. Acum cu piperul, ăla într-adevăr se va simți mai tare gustul după ce se maturează în mațe, după umplere și zvântare, dar sarea aia se simte de acum. Dacă nu-i sărat, trebuie să mai punem. Totuși un aperitiv, un mezel. Și sarea e un bun conservant. Conservant natural. După mine eu aș mai pune un pic de sare. Da, voi gustați și vă gândiți. Eu mai pun 5 grame cel puțin. Deci pot să mai pun, uite, așa un pic de zeamă. Și asta imediat ajută la dizolvarea sării. Piper nu-i mai trebuie, nucșoară nu-i mai trebuie. Acum bine de tot amestecat. De sus în jos, de jos în sus, în toate direcțiile. Trebuie să omogenizeze tot. Și până fac eu asta, o să vedeți cum pregătește Diana membranele, intestinele pentru leber, pentru caltaboș, pentru cârnați. Acum discutăm de intestinele sub calibru normal, pentru cârnați și leber. Diana le pregătește la chiuvetă. Intestine pentru cârnați și maioș, spălare. Întâi le punem în apă rece. Ele cu sare, luate din magazin. Și acum o să vă arate Diana cum se testează individual, trebuie descurcate, trebuie așa și pe urmă trebuie testate să nu fie sparte. Trebuie un pic lăsate să înmoaie. Trebuie curățate. Astea acum nu mai trebuie ținute în apă cu lămâie sau oțet sau așa. Astea gata, igienizate. Da, și acum cel mai simplu e să tragem mațul direct pe robinet și dăm drumul la apă. Și să zici ce fain se umple și vedem unde e problemă, dacă e. Cum e până jos să umflați? Merge, nu-i spart. Bun, ăla e ok. No, acum ăla știm că e bun. Și facem așa o chestie de tâș să meargă prin apă. Pe urmă îl golim de apă și îl facem grămăjoară. Deci îmi punem așa toate mațele, facem grămăjoare pe o tavă. Și așa mai departe facem cu toate și le vom pune, aici cum o să vă arate Diana, ăla e cu problemă. Unde e cu problemă? Tăiem. Uite, chiar bine că
să o nimerit să fie perforat. Aia nu ne trebuie, deoparte. Partea bună, grămăjoară, pe farfurie, tavă, pe ce vreți. Nu le punem așa claie grămadă și să ne chinuim. Acum, când o să umplem, știm exact. Fiecare grămăjoară e câte o bucată verificată de maț. Nu pierdem vremea, pentru că ăsta, fiind patet de ficat, se oxidează, așa că trecem la umplere. Și o să folosim scula pentru cârnați. Și punem bine de tot până jos. La cârnați o să vă arăt că e altă tehnică, dar nu putem aici, că asta e pastă lipicioasă. La cârnați se fac bile pe care le trântim acolo. Asta se poate aranja cu lingura foarte bine. No, acum încărcăm primul maț și ăsta de diferite calibre, dudele, ștuțurile. Asta e pentru intestină, cum avem noi aici. Și asta e o mașină de umplut cârnați sau labor sau și cartaboș. Putem umple cu ea manuală. Ai controlul cel mai bun așa. Nu trebuie legat, noi niciodată nu legăm la capăt. Și acum încet, la început iese aer și deja iese compoziția. Și cel care ghidează trebuie să-mi spună când să mă opresc. Aici nu e problemă dacă au așa mici puncte de aer, pentru că o să vedeți că îl fierbem și să mai umfle la fiert și să umple bine mațul. Deci se face spirală pe măsură ce se umple și după aia facem segmentarea. O să facem firele. Niciodată nu lăsăm mezelurile așa. Lent, frumos. Vezi, Diana, acolo știe ea foarte bine la prindere cum se ține și cum se conduce. Nu-i dai drumul nebunești așa să se umple aiurea și să fie moale și cu pungi multe de aer. Nu, dar asta e chiar foarte ok, a ieșit. Și tot timpul facem spirală. Așa făceau străbunicii noștri, așa făceau bunicii, așa facem și noi. Și ăsta e numărul 2. No, cât avem? 5 colăcei și un nimuric, cum se zice la noi. Și acum îi facem în fire, așa e mult prea mult și atunci am zis că în 4, odată în 2. Da, îi răsucim. Și încă o dată în 2 și iară la jumate. De ce răsucim? Nu ca să ne arate bine, pentru că noi ăștia îi vom atârna acum la zvântat, după ce o să fie fiert și așa, și ducem la fum. Și când atârnă pe stinghie, niciodată nu pui un cârnaț așa, cu partea asta, că aici nu circulă aerul și aici e zona unde începe să strice. Pe când așa, da, așa se atârnă corect pe stinghie. No, și așa mai departe. Hai să mai facem. Ăla cred că numai în 3, că ăla nu e așa de lung. Eu zic în 3 să-l împarți din ochi. Sau în 2. Îți unii care fac potcoavă. Uite, ăla fiind așa mai scurt, poți să-l legi la capete să faci o potcoavă. Și aia este model în unele zone din Ardeal. Se face potcoavă. Da, dacă nu, mai bine așa. Separat. Mațele au fost de dimensiuni foarte diferite și au trebuit să ne adaptăm la ce am avut. Ăsta iar în 4. Și uite ce strâmbi mațul. Ăsta nu că am umplut noi greșit, ci așa e mațul. Ăsta e frumos, ăla, ăsta, ăla nu. Nu avem ce face, așa sunt mațele din comerț. Uite ce fain e asta. O să punem perechile de leber într-o tavă mai adâncă. Facem cumva să încapă. Cam așa, că o să punem lichid peste, știi? Nu neapărat să stea fix. Acum, în condiții de gospodărie de țară, ăștia se pun la fiert, că și noi vom folosi zeama asta, zeama de cazan, dar ei se pun direct în cazan. Dar nu la fiert, la un fel de, că asta înseamnă obalni, e o încălzire, poșare la 80 de grade. N-are voie să clocotească. Și atunci ce am făcut? Am pus cuptorul la preîncălzit la 80 de grade. Zeama asta e încă, mă rog, caldă spre călduță. Și în ea o să băgăm firele de maioș, de leber, în cuptor. Cât timp? 30 de minute. Fiind tava așa mare cu multă în ea, 40 aș zice, la 80 de grade. Cuptorul e deja preîncins. Și asta trebuie să fie bine acoperit.
La jumatea timpului întoarcem firele după 20 de minute și le mai aranjăm. Astea care nu intra bine, dar au ele lichid. Uite, dacă le facem așa, o să stea în zeamă. Te mai putem pune un pic. Pun la cuptor și prefer să torn acolo, în gura cuptorului. Deci 40 de minute la 80 de grade, după 20 de minute cu clamă, nu înțepăm nimica, cu o clamă, cu un clește, întoarcem. Ăștia au stat 40 de minute la 80 de grade, după 20 de minute l-am întors. Și acum, aici deja avem pregătiți caltaboșii și vezi că aici nu mai am zeamă, că m-am mai ținut din zeamă pentru tobă. Zeama asta de aici o să o pun acolo, că ăsta așa, de fapt, ei se fac în cazan unii după alții. Și acum ce facem? Îi scot de aici și îi bag în apă rece de la robinet, cât mai rece. Trebuie spălată grăsimea asta de pe ei. Și asta se face cu apă rece. De ce? Că altfel nu prinde fumul pe ei. Și o să-i scot pe o tavă. Uite așa. Uai, ce fierbințe. Și îi punem așa pe o tavă. Și imediat le tragem o clătire cu apă rece, ca să li se ducă jos stratul de grăsime. Și pe urmă îi punem pe grilaj la zvântat, la loc rece, până mâine. Și mâine mergem cu ei la fum. Așa arată. În stânga aici avem leberul, maioș, adică pateul de ficat. În dreapta caltaboșii, corez, hurca. După ce au fost opărite, spălate cu apă rece, scurse, lăsate la răcit în tăvi perforate sau tip strecurătoare, pentru că sunt foarte moi. De-abia după ce au stat câteva ore la rece la cămară, le-am atârnat pe ștangă, ca să se ventileze bine. Acum au peste 24 de ore și acum ne pregătim să le ducem la fum. Da, am venit să văd ce ne fac minunățire de salamuri care sunt la afumat. Așa, uite ce faines, fum rece. Și acum aici maioșul în spate. Și ce mai avem? Caltaboșii. Hai să vedem cum se prind și pe ăștia. Să-i vedeți, uite aici tobă. Una-i tobă și unul-i caltaboș. Hai să dăm lumină. Așa. Să se vadă mai bine. No, pe ăștia azi scoatem leberul, adică maioșul, și caltaboșii vin acasă. Și între timp, uite aici cum stau cărnurile. Ăsta mai au de stat niște zile. Uite Kaiserul. Uite aici cefele, cotletele, mușchiuleții legați 2 câte 2. Astea au de stat încă la fum. Cel puțin 4 fumuri le dau în Diana, să ciolănele lui Diana. Uite aici cotletele mari. O minunăție. Așa. De aici ce frumusețe. Superbe. Aici afară se face focul, care se va transforma, bineînțeles, în jar din succele. Și așteptăm. Și când o fi jar, de-abia atunci se mută în soba aia de unde pornește burlanul, de unde se va răci fumul și va ajunge în afumătoare. Și acum vine jar, da? Vedeți că e jar. Și se bagă în sobă. Aia ce e acolo, rumegușul? Ce ai pus? Da. Și acum se închide și trebuie să mocnească încet. Să facă fum gros, care se va răci până ajunge la afumătoare. Aha, că deja vine fumul. Oh, ce fain! Te vezi de acolo din spate? Pe gaura aia de jos, tine. Excelent! Uite ce fum! Încet, rece, mocnit. No, dragilor, mezeluri, ne vom vedea în alte zile. Pe ăștia îi ducem acasă. Maioșii și caltaboșii. Punem frumos, dar ne mâncăm imediat, că ăștia mai trebuie să stea o zi la aerisit. Ce minunăție, ce miros bun, uite acolo. Mare caltaboș, ăsta e leber. Ca la Arad, afumat la rece.
superb. Așa. Și mai avem pe ăla în maț mai mare. Toți. Atunci, da, punem cu asta, încheiem. Toba și cărnurile și cârnații mai stau. Toba mare, maioșul, liberul, adică pateul de ficat, caltaboșii sau hurca și ăsta e caltaboșul mare din maț gros. Așa arată la fix o lună de când le-am preparat. 15 ianuarie este astăzi și astea au fost preparate în 15 decembrie. Afumate la rece, zvântate, așa le ținem atârnate cât e frig. Se pot congela pe bucăți dacă vrem. Dragilor, am adus maioșul, adică leberul, adică pateul de ficat de la fum. Asta a stat cam 2-3 fumuri, exact ca și cârnații. Are gust mult mai bun dacă stă la fum și vezi că a început să se usuce membrana. El așa cum îi, de acum va fi atârnat în cămară. Dacă nu aveți cămară rece șpais, atunci îl congelați pe bucăți. Și v-am spus că ăsta este un pate de ficat extraordinar de cremos, care poate fi întins pe pâine. Ungurii îl numesc kenyu maioș. Și avem aici pregătită pâine. O să vă arăt întâi și felie prin el cum îi. Uite cât e de fain și uite cum e de moale. Și atunci feliile astea să putem și așa să facem, uite, cu un cuțit care nu-i ascuțit. Așa se scoate din maț maioșul. Și uite cât e de roz și de fain în interior. Se întinde așa pe pâine și se mănâncă cu ceapă roșie. Cu ceapă roșie. Uite așa, garnisit. Și să mai facem o pită, încă o dată vă arăt, uite-l cum iese. Așa se scoate. Ăsta este pate de ficat cremos. Concurează cu orice pastetă franțuzească la finețe, la gust, la gradul de unctuozitate, pentru că are grăsime. Ați văzut, nu se pune altceva decât ficat, carne, nu foarte multă, și slănină. Aia îi trebuie, grăsimea, ca să fie așa, să nu fie înnecăcios. Da? Deci nu punem alte organe, nu punem șoric. Ăla e altceva, ăla este caltaboș. Punem, uite, așa cu pâine, cu pate de ficat, adică cu maioș sau leber și ceapă roșie și gustăm. Hai să vedem. Perfect, echilibrat, suficient de pipărat, de sărat, se simte nucșoara, superb. Dragilor, ați văzut că nu e greu să faci leber de casă sau maioș, cum se zice la noi. Rețeta tradițională de la Arad, care e austro-ungară, așa se face și în Banat și în toată Transilvania. Are ceapă călită, are nucșoară, trebuie multă slănină, carne grasă, grăsime, ca să fie unctuos și să poată fi uns pe pâine. Afumat 2-3 fumuri, păstrat în șpais sau la congelator. Nu uitați să dați un like, un share, să povestiți despre savuri urbane și prietenilor voștri și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă.